Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi suntem la Jane și ne luăm rechizite școlare. Plastilină, wow, forme, wow, rechizitele noastre. Uitați rechizitele acestea. Wow! Wow! Aici avem lipici, aici caiete, aici multe caiete. Ui, caiete de-astea are Marea Ștefania de pian. Wow! Uite, caiete ăsta are Marea Ștefania. Hai să mă uit. Wow, ia uitați câte caiete. Wow, ce caiete. Wow, ce caiet drăguț. E aliniat ca în România. Mami, poți să-mi ia caietul ăsta? Că e aliniat ca în România. Mami, eu îl vreau. Uite, de aici l-am luat. Da, hai. Ia să vedem. Ce mai avem pe aici? Nu ne trebuiește. Wow! Aș vrea să iau pentru școliță și să-mi iau și niște un pahar roșu. Și wow! Pictură! Pictură, mami. E pentru pictare. Pensurile nu le am. Wow! Pensurile nu am la aici. Wow! O de-asta pentru grădiniță. Roz. 6 creioane, 6 lei. Wow! Și pe aici vreau un penar. Wow! Wow, penare drăguțe. E cu el la noi. Cu flori. Wow, ia uitați acest penal cute. Mami, uite! Îmi iau penarul acesta în coș. Să-mi caut creioane. Wow! Ascuțitoare. Una mov vreau. Ia, nu pe asta, să iau pe asta. Ia 2 de mate, 3 de mare, să mă știu eu ce vreau să știu. Wow! Cum a fost asta? Uitați, ascuțitoare. Wow, o ascuțitoare mi-am luat. Opsi, mami, scuze. Și acum să vedem o riglă. Riglă mov? Sigur una mov. Îmi iau una mov. Îmi iau o riglă mov. Wow, rigla asta mov. Wow. Ia să vedem. Un lipici mov că n-am. Un lipici galben că n-am. Sau portocaliu sau albastru. Îl aleg pe ăsta albastru, vedeți? Mi-am luat un lipici pentru smârție. În coș, lipici. Acum hai la creioane, să vedem creioane pe aici. Wow, creioane, carioți, wow, câte carioți. Wow, în coș, carioți, mami. Da, mă, că nu cărăm, Rebecca. De ce? Mami, nu trebuie. Mami, unul cu mini, care cred că este aliniat ca în România. Wow! Mami, uite caietul ăsta cu mini. E aliniat ca în România. Nu. Vreau să filmez. Wow, cercuri. Dar nu. Astea au vrut să au deodorant. Și eu.
Am văzut cu limini normale. Wow! Borete de șters pentru tablă. Nu. Acum să vedem ce mai îmi trebuie. Mami, mi-ai luat caietul cu mine? Mi-ai luat caietul cu mine, mami? Să la penar? Ia. Da. Ce riglă. Uite caietul cu mine. Wow, da. Știe, mami? Hai, repede. Mi-am luat și eu pernar. Wow. Ia stai puțin să văd ce ai luat aici, repede, că nu sunt toate bune ce ai luat tu aici. Uite. Păi tu ce ai aruncat aici? Uite, am luat și un lipit. Avem. Ba ne avem de ăsta pentru mertișoare. Uite de ăsta pentru mertișoare. Mi-am luat și carioci. Și pestule. Bine? Wow, lipici. Ce mai ne trebuie? Carioci mi-am luat, mami? Mami, de ce mi le pui pe toate? Nu, mami, că nu sunt bune, trebuie să ți le aleg eu. Păi tu nu știi ce alegi aici. Gata, oprește filmarea și dăm cu asta ne